Maica Pruminței. Mi-e greu să scriu și carnea doare. Cum să cunun cu ce cântări fecioare când din lumină îngeri se fioară și abia îndrăznesc cu teama de privi, căci nouă se nenumenească rază din prea curatul trup. Pământul inimii de om ar tresări din temnița de carne și de sânge un vers să se deschidă ca o poartă către splendoarea celei ce ne poartă din mult spre spaima, către Dumnezeu. Să vină îngeri, Doamne, îngeri, ei să cânte azi în mine liturgia veșnicii. Bucură-te, Sfântă Maria! Numai ea, ca un cer, mai adânc, mai curată, ca din nor, ca din rugă, l-a cuprins din tăcerea neurmată ce ne-a dorit, a învins. Iată, îngerul mirându-se a strigat ție, bucură-te, singura ușă prin care a trecut singur cuvântul, înalt de preț, izvor în pustie, ești fecioară a bucuriei, a biruinței. Sfințite apele sunt fioare de chipul ce oglindesc și peste ape se poartă glas, apa renașterii, cer ce pogoară, trupul rămas, dar mai presus de cer, fecioară Maica iubirii, ești soarele, ce răsare acum peste suflet, în taina cea ascunsă a firii. Iată, n-am veșmânt împărătesc, cum voi intra în lăcașurile tale, mireasă? Iată, fecioară, cum să mă apropii când gândurile mele sunt încețoșate de chipuri străine, când nimic bun nu este în mine? Fii bună și iartă-mă. Bucură-te, Maica Biruinței, prin tine l-am cunoscut pe cel ce a tras linia curbă deasupra adâncului, mai înainte de atomii primitivi. Cred și mărturisesc adevărul.